Într-o conferință de presă, președintele PNL Teleorman, senatorul Eugen Pârvulescu, a prezentat investițiile pe care liberalii le-au propus și au ținut să fie realizate în acest an din excedentul bugetar uriaș al Consiliului Județean. Este vorba de două creșe în municipiile Alexandria și Roșior de Vede, mai multe locuri de joacă pentru copii, terenuri de sport sintetice, platforme pentru deșeuri provenite din construcții, patru cămine pentru bătrâni, un spital de oncologie, parcări și reabilitarea unor drumuri. Noi nu am făcut altceva anul acesta decât să vedem o sursă și o resursă de bani în Consiliul Județean care pot fi cumva implementate în județul Teleorman și în localității din Teleorman. Trebuie să o spunem cu subiect și predicat. Această formă pe care noi am propus-o la Consiliul Județean și care s-a votat de către consilierii județeni, absolut toți au votat aceste proiecte de dezvoltare pe care o să le enumerăm mai puțin mai încolo, aceste proiecte și genul acesta de proiect se află azi în implementare în România. Județe precum Prahova, precum Cluj, precum Brașov, precum Bihor, fac asemenea forme de asociere în condițiile în care o primărie nu poate să ducă proiectul, că sunt sume foarte mari, Consiliul Județean vine cu partea de finanțare, iar unitatea administrativă teritorială, primăria respectivă, vine cu terenul și cu anumite ceea ce ține de partea de primărie. Așadar, eu spun cu subiect și predicat că este totul legal ca printr-o hotărâre de Consiliu Local într-o primărie, în asociere cu Consiliul Județean, să faci aceste proiecte. În 2000 de miliarde excedent bugetar al Consiliului Județean, 500 de milioane, cred că nu este un capăt de țară, îi mai rămân destui bani domnului Gâdea să cheltuie pe hârtii, pe creioane și pe deplasări și pe plimbări în altă parte, așadar 500 de milioane duși în localități, cred că este nevoie. Copiii au nevoie de parcuri de joacă pentru copii, avem nevoie de lucrul acesta, așadar noi am propus astăzi ca în Consiliul Județean, prin Consiliul Județean să facă parcurile de joacă pentru copii, 43 la număr, le aveți aici într-o formă și localitățile care solicită lucrul acesta, așadar 43 de locuri de joacă pentru copii. Avem de asemenea terenuri de sport. Noi vorbim despre niște terenuri sintetice, nu vorbim de terenuri de performanță, nu vorbim de terenurile pentru echipele de fotbal mari, ci terenuri de sport pentru copii. Sunt localități care au reușit să facă lucrul acesta din banii proprii, dar noi acum vrem să-i ajutăm și să facem în 33 de localități terenuri de sport unde poți avea momente de recreere și tinerii, dar și cei cu o vârstă care nu mai este tânără de asemenea. Avem platformele pentru deșeuri, renumitele platforme pentru deșeuri. Acum, doar un minut, o mică paranteză legată de platformele pentru deșeuri. În județul Teleorman, de câțiva ani de zile tot facem în fiecare primăvară anumite campanii de ecologizare și de curățare. Și în toate zonele am observat că oamenii mai și greșesc. Unii poate chiar intenționat, ia gunoiul, îl ia în mașină, îl aruncă la marginea satului, în pădure, pe trotuar. Nu este în regulă pe șanț când mergi undeva să se întâmple lucrul acesta și atunci, pe lângă ceea ce se întâmplă că nu este în regulă, sunt două categorii de deșeuri unde greu populația găsește o modalitate să o depoziteze. Vorbim aici, aceste platforme pentru deșeuri sunt doar pentru două categorii de deșeuri și anume materiale din construcție, deșeuri din construcție rezultate dintr-o demolare, dintr-o spargere de betoane și acolo le depozitează la marginea satului pe o platformă frumos gândită și resturile vegetale. Toate aceste două componente de deșeuri pot fi valorificate mai departe. Cu siguranță pot fi valorificate dacă sunt într-o cantitate mare, compania de salubritate vine, le ia și le valorifică mai departe, le pune în operă. Așadar, noi am propus lucrul acesta. Știu că o să spună unii oameni politici, spun că au fost proiecte de depus, se depun în continuare, dar aceste lucruri nu strică. Nu comparăm această platformă de deșeuri cu cavurile, cu alt proiect care înseamnă tomberoane, care înseamnă alte lucruri. Cu siguranță acelea merg în paralel și merg mână în mână cu ceea ce propunem noi să facem de la Consiliul Județean. De asemenea, avem și un spital oncologic gândit cumva undeva în curte la Spitalul Broaște, în spate acolo avem un teren. Este nevoie de lucrul acesta pe parte de oncologie și pe parte de zona aceasta puțin mai greoaie. Nu stăm foarte bine și nu stăm bine deloc în Teleorman. Știm condițiile care sunt la spitale, un spital oncologic de Alexandria, două creșe pentru copii, Alexandria și Roșior de Vede,
cu siguranță că este nevoie. Noi avem aceste mesaje din partea populației în care o familie tânără cu copil mic să și-l ducă la creșă, să poate să aibă timp să se ocupe de serviciul domnilor. Și cămine pentru persoane vârstnice, avem 4 la Botoraga, Cunțești, Dobrotești și Ștorobăneasa. Am avut situații în care familii venite din Spania și săptămâna trecută nu a găsit un loc care, unde să-l ducă pe bătrân. Și am auzit că l-a dus undeva spre Costești, undeva în Argeș. Nu este în regulă ca cei mai în vârstă, cei care sunt neputinți, cei care rămân fără alte lucruri, să nu aibă un loc unde sunt câteva centre pentru persoane vârstnice. Este în regulă, noi considerăm că este necesar să avem lucrul acesta, mai ales că la aceste centre ne-am gândit și o parte de recreere. Am văzut că se pot face lucrurile acestea, am luat exemplu de la alte județe și pot face lucrul acesta. De asemenea, centrele ISU, aici este foarte clar că am discutat cu domnul Stancu, care este comandantul IGSU Telorman, și pe lângă centrele care sunt astăzi funcționale, pe lângă cele care sunt în implementare, mai sunt în lucru, este necesar și de aceste 5 centre, cumva amplasate strategic la jumătatea drumului. Unul dintre ele, gândiți-vă că îl pui la Vârtoape, este mult mai aproape să mergi de la Vârtoape către Ciolănești și să înjumătățești cumva timpul de răspuns. De asemenea, parcările supraterane, sigur că vorbim despre Alexandria, vorbim despre o zonă aglomerată, vorbim despre ce se întâmplă astăzi pe Dunării și vom vedea ce se va întâmpla când se va termina acest proiect, din punctul meu de vedere, greșit proiectat. Din punctul meu de vedere, mă mai pricep cât de cât, am și lucrat în domeniu o perioadă îndelungată de timp, nu cred că proiectantul a văzut terenul, nu cred că proiectantul atunci când sau când ai dat bun de tipar tu, primar al Alexandriei, sau aparatul de specialitate care lucra acest proiect, s-a gândit cumva că, în primul rând, se îngustează, nu știu dacă au voie, n-am intrat încă în detalii și vom vedea cumva dacă autoritățile se sesizează și văd dacă au voie să îngusteze benzile. Deci, la momentul acesta, benzile de circulație, două dus, două întors pe Dunăre, nu mai au aceeași dimensiune. Și nu știu dacă era în regulă să îngusteze acele benzi, nu știu dacă era în regulă ca acea zonă de, cum o numește el, de promenadă, de parcare, de piste bicicletă, eu le văd cam dandoasele. Ne mai vorbim că nu poți să implementezi acest lucru dacă n-ai o infrastructură plecată de la zero. Ai vrut să crepești cumva la Dunării ceva, zeci, sute de oameni scriu tot timpul ce se va întâmpla cu parcările dumnealor și atunci am gândit aceste parcări supraterane. Sunt implementate în alte orașe, în simplu, sunt pe schelet metalic, se pot face lucrul acesta. Pe o zonă unde astăzi parchează o mașină, pot parchea chiar 4 mașini. Președintele PNL a ținut să precizeze că aparatul de specialitate din Consiliul Județean trebuie să se ocupe de documentație și să facă tot ceea ce au în atribuțiile de serviciu pentru ca aceste proiecte să fie realizate.